Bună, mă numesc Ioana, am 31 de ani și sunt mama unui băiețel, Luca. Acum 4 ani, când s-a născut, tatăl lui nu a putut rămâne lângă noi. Și, din păcate, au apărut problemele financiare. Noi puteam oferi lui Luca un cămin și mai ales jucării. Am căutat multe joburi, dar programul meu de mămică nu m-a avantajat deloc. 8-12 ore pe zi însemnau foarte mult. Într-o dimineață, într-o spre serviciu, am văzut un anunț. Am venit la Daniel Studio. Au pus foarte înțelegători cu programul. După 4 luni ne-am mutat în casă nouă. Am ieșit din impas. Acum nu mă mai simt ca o mamă singură, ci ca o mamă învingătoare.